Invitatul meu pentru partea a doua a emisiunii este domnul Adrian Izvoranu, director general al Alianței Confederațiilor Patronale din România. Bună seara! Bună seara! În vremuri de criză, toată lumea încearcă să găsească soluții. Se pare că dumneavoastră le-ați și găsit. Ați inițiat un proiect care, spre deosebire de stimulentele de la finanțe, se referă la un alt fel de motivare a oamenilor de afaceri. Despre ce este vorba? Da, nu este un proiect și angajaților, bineînțeles. Inițiat de noi, este un proiect inițiat de colegii Patronatul Național din Ungaria. Este un proiect care se află la 3 ediții, noi am participat la ultimele 2 și se referă la participarea salariaților la profitul companiei, este o parte, un fel, și la rezultatul financiar al companiei, pentru că sunt 2 forme distincte. Adică, în concret? Este o procedură tehnică pe care au adoptat-o foarte multe state. Există o organizație internațională a celor care se ocupă cu promovarea principiilor participării salariaților la profitul companiei. Este o procedură care a fost abordată și de Uniunea Europeană de destul de mulți ani și care acum, iată, s-a regăsit printre acele mijloace prin care și Uniunea Europeană și multe state au găsit de cuvință să atenueze impactul crizei asupra veniturilor salariaților. Adică, explicați-mi la modul concret. Eu, salariat la privat, da? Particip la profitul companiei. În ce măsură și când pot să fac lucrul acesta? Că bănuiesc că dacă compania sau nu mi-am adus niciun merit la profitul companiei... Asta e exclus, asta e exclus. Spuneam, sunt două forme distincte. Și anume, este vorba de participarea la rezultatul financiar. Asta înseamnă că respectivul salariat poate să dețină părți sociale, dacă vorbim de un SRL, sau acțiuni, dacă vorbim de o societate pe acțiuni. Deținând aceste participații la capitalul companiei, el automat devine suport, dar și participant la risc atunci când compania are rezultate negative. A doua formă este participarea la profitul companiei și se referă strict la stimularea participării, implicării salariatului în obținerea profitului companiei. Deci exact ce se întâmplă acum la finanțe, nu? Din păcate nu seamănă deloc sistemul, pentru că diferența dintre aceste venituri și veniturile salariale se referă tocmai la faptul că nu este un gest de caritate făcut de patroni către angajați. Ba dimpotrivă. Dimpotrivă, exact. Este vorba de a scoate la lumină resurse suplimentare care, în calitate de angajat formal și străin cumva de interesul patronului, într-o asemenea postură, angajatul își face treaba, așteaptă un salariu pe care l-a negociat și cu asta basta. În momentul în care este implicat într-o schemă de participare financiară, salariatul, prin contribuția lui la reducerea cheltuielilor, la creșterea gradului de inovare, la, cu tot felul de implicări pe care și le poate asuma în cadrul companiei, el poate să creeze un profit suplimentar față de cel planificat. Din acel profit suplimentar, vreau să vă spun, sunt scheme care pot merge la 1%, sunt scheme care pot merge până la 100% care se alocă. Există documente care să ateste faptul că acest sistem funcționează? Nu numai că există documente. La ultima conferință care am avut la Paris pe această temă, colegii din Irlanda, de exemplu, spuneau că este secretul ieșirii Irlandei din poziția de pol al sărăciei în care se găseau acum 15 ani. Este de fapt o formulă prin care salariații au fost implicați direct și masiv în performanțele companiilor. Și se poate adopta acest proiect de către societățile din România, cunoscută fiind mentalitatea românului care își dorește numai patron să fie, nu? Angajat nu este bine. Avem o problemă, există un paradox în România din acest punct de vedere, pentru că din punct de vedere legislativ, practic nicio lege nu interzice practicarea, oricăreia dintre schemele clasice, ca să spunem așa, cu toate că sistemul este deschis. Orice angajator poate inventa scheme noi. De premiere, nu? Până la urmă, sau nu? Repet, nu atât de premiere, deci nu e vorba aici de o premiere, ci e vorba de o implicare.
Deci este un business pe care dacă vreți să-l putem duce la nivel de angajat-angajator, un business separat. Nu e obligatoriu ca toți salariații să participe la acest categoric. business. Deci nu ia și bufetiera și șoferul exact. Și atunci schemele astea, de fapt, ele nu sunt interzise, pe de altă parte nu sunt conceptualizate. Nefiind conceptualizate, ele nu se regăsesc ca o formulă de relație între angajator și angajat în cadrul codului fiscal, de exemplu, sau în cadrul codului muncii, sau în niciun fel de altă lege. Deci nu au o reglementare specifică. Nu au o reglementare. Și în cazul ăsta, ele nu sunt interzise, pe de altă parte nici nu sunt susținute. Ceea ce s-a întâmplat, de exemplu, la nivelul Europei, unde se discută acum de o abordare unitară la nivelul Europei și președinția belgiană a făcut un obiectiv din susținerea promovării schemelor respective. Este PPR-ul, proiectul de promovare, este la a 4-a ediție, se găsește la ora actuală. Și spuneam că ceea ce se încearcă acum este să se standardizeze aceste scheme, să se conceptualizeze la nivelul tuturor statelor membre și să existe formule de recunoaștere fiscală din partea tuturor statelor. Ce înseamnă asta? Înseamnă că statul, conștient de faptul că o asemenea practică poate duce la o performanță economică atât la nivelul companiei care o aplică, dar și la nivel macro, și este, cum spuneam, o resursă excelentă, mai ales acum în perioada acestei crize, statul deci vine și susține lucrul ăsta prin pârghii fiscale, respectiv aceste sume sunt deductibile din punct de vedere fiscal, deci nu sunt impozitate ca orice venit. În felul acesta angajatul este implicat suplimentar. Pe de altă parte, este o formulă politică, dacă vreți, prin care se încearcă democratizarea reală a capitalului. Dacă îmi permiteți, am sesizat deja prima problemă, modificarea codului fiscal, care ne este oarecum interzisă de Fondul Monetar. Prin declarația reprezentantului Fondului Monetar, astăzi a zis pentru următorii 2 ani nu mai modificați nimic. Da, nici de bine, nici de rău. Se pare că Fondul Monetar, știu că am participat la discuția, la întâlnirea pe care au avut-o cu angajatorii și am văzut un soi de nedumerire din partea lor, în sensul că întrebau niște lucruri pe care teoretic nu ar fi trebuit să le întrebe. Cum să vă spun, ar fi trebuit să le știe. Faptul că le întrebau și faptul că se interesau de acele puncte care erau prevăzute în scrisoarea de înțelegere m-a făcut să cred că și ei sunt nedumeriți de ce acele lucruri nu se respectă. Ori unul din principalele lucruri pe care noi le-am reclamat întotdeauna față de relația cu guvernul, și nu neapărat cu acesta, cu toate guvernele, a fost instabilitatea reglementărilor. Și în toate, per la coroană, este instabilitatea reglementării fiscale. Este un lucru pe care noi l-am dus până la maxim. Iată cum am făcut și noi, cum am făcut fondul acum, și am spus, doamne, preferăm să le dublați pe toate, dar să le lăsați nemișcate o vreme îndelungată, ca să putem să ne proiectăm afacerile în condiții de predictibilitate. Nu le vor dubla, dar nu le vor micșora, din câte am înțeles până acum. Domnule Izvoranu, vă mulțumesc mult, timpul nostru a expirat. Sper să vă avem invitat și cu alte ocazii.